sunt Bucă Laura și bine v-am regăsit la un nou videoclip. În acest videoclip vă voi arăta cum să luați anumite lucruri din oricare aventură. Bun, prima dată duceți-vă la denul lui Fercat 25611 și duceți-vă la o anumită aventură, cum ar fi The Return of the Phantoms. Și când vedeți o iconiță cu un lucru în fața animalului vostru, dați pe steagul care vi-l apare la chat și așa o să vă arate lucruri din aventură. De asta m-am dus la denul lui Fercat 25611. Păi da, cam acesta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Vă pup! Pa!